Vă spun bun găsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Dreptul la Sănătate. Alături de doamna doctor Florinela Belan, în această seară vom vorbi despre bioritmurile umane. Vă spun bună seara și vă mulțumesc că și de această dată sunteți alături de argeșeni și, cum de altfel știm, nu numai de argeșeni. Mulțumesc pentru invitație și sunt prezentă miercurea, știți, ca să studiem astăzi despre un subiect interesant, pentru că să știți că o să vedem și corpul uman funcționează ca un ceas, știți, suntem un fel de ceas așa foarte interesant, foarte special și deci medicul, dacă tot reglează un ceas, trebuie să se priceapă și la acest lucru, să vedeți. Va fi o emisiune foarte interesantă, țin să anunț de acum, pentru că trebuie să știți că sunt foarte multe lucruri medicale pe care le putem descoperi studiind aceste bioritmuri. Se spune că fiecare om are bioritmul lui. Dumneavoastră vorbiți despre bioritmuri. Ce sunt bioritmurile? Da, eu vorbesc de mai multe. Trebuie să știți că bioritmurile le întâlnim peste tot în natură. Le întâlnim ca o succesiune a evenimentelor, de exemplu, ritmicitate în natură și în univers, cum sunt, de exemplu, ciclurile solare. Știți că există un ritm și acolo, sau cele lunare, sau, de exemplu, anotimpurile, mișcările planetare, toate sunt într-un ritm, adică există această cronologie, acest ritm, să zicem, este peste tot în natură și în univers. Acum, există o periodicitate și în ritmurile biologice a materiei vii. Deci, cu alte cuvinte, și cumva și celulele materiei vii ticăie sau au un ritm al lor. Dar când vorbim de bioritmurile umane, trebuie să știți, vorbim de, cum spuneam, aceste ceasuri vii ale organismului uman și trebuie să știți că, da, sunt mai multe bioritmuri. O să vedeți că marea majoritate dintre noi știm despre bioritmul acela obișnuit, de exemplu, circadian zilnic. Dar să știți că sunt foarte multe bioritmuri de care va trebui să ținem cont. Acum, aceste bioritmuri, cum spuneam că sunt complexe, ele reprezintă niște fluctuații ciclice ale fenomenelor biologice umane din corpul nostru și a ce se întâmplă legat cu corpul nostru și, cum spuneam, cel mai cunoscut este acesta zilnic, care se referă la activitatea organismului uman pe parcursul a 24 de ore, adică ziua și noaptea, și trebuie să știți că este legată de rotirea Pământului în curs de 24 de ore, pentru că toate ritmicitatea noastră în decursul unei zile ține așa de modificările și reacțiile corpului la aceste modificări de gen, de exemplu, lumină, că știți, prin rotirea Pământului beneficiem de 12 de ore de lumină sau aproape, că de fapt e mai mult întuneric decât lumină, știți? Așa, dar în orice caz beneficiem de lumină și de întuneric. De asemenea, modificările de temperatură, trebuie să știți că modifică și ritmul nostru cald și rece, știți? Umiditatea, presiunea, zgomotul, totul, trebuie să știți, interacțiunea cu aceste modificări în parcurs de 24 de ore, care țin de rotirea Pământului, ne modifică și corpul nostru. Și ne dă un ritm aceste lucruri. Și trebuie să știți că, practic, aceste răspunsuri se numesc ritmuri circadiene, adică modul cum reacționează organismul uman la tot acest, să zicem, tumult al unei zile complete, zi-noapte de 24 de ore. Acum, e foarte important, pentru că modul cum funcționează acest corpul nostru raportat la aceste ritmuri circadiene și în special acesta zilnic, este foarte important în medicină, să știți. Să vă spun de ce. Pentru că, de exemplu, o anomalie a unui ritm obișnuit, pe care noi îl știm statutar ca fiind, înseamnă boală. Și o să vă dau imediat un exemplu. Este un criteriu, deci un reper al stării de boală sau de sănătate. Și vă dau un exemplu cel mai simplu, somnul. Dacă știți că noi noaptea trebuie să dormim. Acum, dacă noi dormim noaptea și medicul de obicei întreabă pacientul, dumneata te odihnești, noaptea ai un somn bun, adică asta face parte din normal, din firesc, din starea de sănătate. Dacă cumva persoana are insomnia, trebuie să știți că se consideră boală. Acest lucru este un simptom de boală. Și uitați cum, de fapt, această modalitate în care corpul uman reacționează la aceste modificări, să zicem, din jurul nostru, adică respectiv somnul nostru, ne poate indica dacă este în regulă, ne poate indica o stare de sănătate și dacă nu este în regulă, ne poate indica o stare de boală, de exemplu. Practic, noi funcționăm după niște ceasuri biologice, cu ghilimelele de rigoare, și dacă se perturbă aceste ritmuri, dacă apar, nu știu, decalaje de fus orar,
Da, ce se întâmplă? Eu apreciez comparația, că ați văzut, într-adevăr, suntem niște ceasuri, de fapt, biologice. Acum, trebuie să știți că avem două bioritmuri, fiindcă o să vedeți că avem unul extern și unul intern. Foarte interesant. Cel intern este al organelor interne, adică și organele interne, să știți că au un ceas al lor, de care noi în afară nu prea suntem prezenți. Noi nu știm care este ceasul biologic intern. Deci asta e o chestie foarte de secret a corpului. Aproape că numai medicul o știe, fiindcă eu, de exemplu, ca medic de medicină holistică, mă uit nu numai la ceasul exterior, dar și la ceasul interior foarte mult. Acum, decalajele, într-adevăr, de fus orar, fiindcă avem două ceasuri, și extern și intern, sunt și ele decalaje de fus orar interne și externe, știți? Hai să vedem cum ar arăta un decalaj. De exemplu, pentru ritmul exterior. Apare atunci când se perturbează sincronicizarea bioritmurilor și se schimbă forțat ritmul exterior. De exemplu, când ne mutăm dintr-un fus orar în altul, când călătorim, de exemplu, cu avionul. Ați văzut, când călătorim cu avionul, noi practic trecem dintr-un fus orar în altul. De exemplu, zicem că mergem în America și acolo, în timp ce aici este zi, acolo este noapte. Știți că există un decalaj foarte mare. Da. Trebuie să știți că, practic, în această situație, corpul nostru este supus la un decalaj a ritmului extern. Adică, știți ce se întâmplă? Când ajungi acolo, dacă tu ești obișnuit să dormi, durează o perioadă foarte mare până îți revii. Știi acest lucru? De obicei, după această călătorie, te odihnești, pentru că până se readaptează corpul și se intre în ritmul tău biologic, durează o perioadă. Știți? Apoi, un alt exemplu, al decalajului de ritm intern este când se dereglează ritmul interior, de exemplu, al corpului, de exemplu, de Revelion, știți, că noi nu dormim toată noaptea sau marea majoritate. Și atunci trebuie să știți că în loc să dormim, noi chefuim sau ne distrăm. Și practic este o dereglare. Adică acum trebuie să știți că consecințele sunt așa, ați văzut, destul de mari. Stare proastă, mahmureală, unii beau, unii se simt mai mult și dacă nu beau, deci cam așa ar arăta. Irascibilitatea a doua zi, suntem puțin mai nervoși, lipsa poftei de mâncare sau în exces, dereglarea somnului, disconfort fizic. De ce? Pentru că s-a produs o alternanță somn-veche, s-a modificat acest ritm. Nu suntem obișnuiți să stăm noaptea foarte mult timp. De aceea trebuie să știți că corpul nostru este făcut și obișnuit să funcționeze într-un anumit ritm. Este foarte important în momentul în care începem să-l tratăm, să înțelegem că el are ritmul lui și să începem să ținem cont de acest ritm și că este cumva o diferență. De exemplu, ce știe corpul să facă? Știe să mănânce la anumit ritm. Știți? Cam la cât mâncăm? 3, 4, 5 ore, 6 ore. Ne vine foame. De asemenea, are un ritm în a dormi. Noaptea, în general, dormim. Și mai sunt anumite persoane care își permit și pot să doarmă și după amiază, așa este un ritm. De asemenea, să facă eforturi la anumite ore. Nu ne trezim de obicei noaptea să facem eforturi. Lucrul ăsta se întâmplă ziua, adică e o obișnuință, este un ritm al nostru. Sau, și așa cum vedeți că avem un ritm în a mânca, în a dormi, în a face efort, uneori intelectual, uneori fizic, trebuie să știți că vorbim și de un ritm în autovindecare. Și e foarte important să înțelegem că și autovindecarea, care face parte din, să zicem, din normalul corpului, are un ritm al ei. Un bioritm de vindecare există. Acum, eu am ales să vorbesc astăzi despre bioritmuri, pentru că, în special, o să mă adresez bioritmului medical de autovindecare, pentru că o să vedeți că, în momentul în care un medic, cum sunt medicii de medicină holistică, dar și alte persoane medicale, care studiază aceste bioritmuri, lucrul ăsta aduce niște beneficii extraordinare în actul medical de vindecare. Există, deci, timpi de vindecare? Îi putem numi așa? Putem spune asta? Ne-ați spus dumneavoastră și altă dată că folosiți anumite ore de tratament. Da, nu? Este specific medicinii holistice? Da, eu până să nu ajung să fiu medic de medicină holistică nu foloseam acești timpi de vindecare. Eu foloseam aceeași obișnuință pe care o are un medic și învață din facultate acest lucru de tratament, adică cu preparatele care sunt chimice sau și naturale, pentru că și medicina alopată lucrează în bună parte cu medicamente naturale, dar mai mult cu cele semisintetice sau sintetice, sau semi-naturale cu sintetice, că există și chestia asta. Trebuie să știți că era ritmul acesta obișnuit, dimineața, prânz și seara, știți. Așa se
recomandă. De obicei, când un medic scrie o rețetă, spune să ia dimineața pe nemâncate sau înainte de masă sau după masă, la prânz, niciodată nu specifică ora. Eu nu am văzut până în medicina holistică, din experiența mea și altor medici, n-am văzut că se specifica o oră anume când trebuie să iei un tratament. Știți lucrul ăsta, nu? Bun, acum trebuie să știți că în medicina holistică lucrurile acestea sunt foarte fixe. Și orele sunt bătute în cuie și trebuie neapărat. Dar și rezultatele sunt miraculoase. E foarte important. Ia uitați. Știm că medicina holistică este o medicină energetică. Știți acest lucru, că se lucrează cu energie. Acum, trebuie să știți că încă din antichitate medicii studiau această circulație în corp a acestei energii, numită chi sau prana. Știți că am vorbit despre asta, pe parcursul unei zile. Adică să vedem care este cantitatea de energie a noastră, când este cel mai mult, când este cel mai puțin, că avem și aici un ritm, știți, cu energia noastră. Energia noastră poate să crească, poate să scadă, poate să se blocheze în corp la un moment dat. Deci noi trebuie să începem să studiem, să vedem cum funcționează, care e ritmul, care este... Și acum trebuie să știți că s-a stabilit că fiecare organ, și lucrul ăsta e foarte vechi, asta vreau să spun, adică este din antichitate se știe acest lucru, numai că nu s-a folosit până acum în medicina obișnuită aceste informații, și anume că trebuie să tratăm la anumite ore anumite organe sau anumite afecțiuni pentru a obține rezultate de 10 ori mai mari, ca să înțelegeți cam ce miză este. Și s-a stabilit, cum spuneam, că fiecare organ are un punct, o oră să zicem, sau de fapt e un interval de 2 ore, în care are cea mai intensă activitate. Deci fiecare organ e cel mai bun între 2 ore. Deci are el maximul de energie. În acest interval de 2 ore, trebuie să știți că este foarte vulnerabil la agresiuni patologice. Adică dacă, dacă noi producem o agresiune asupra acestui organ, o agresivitate la anumită oră, vă dau un exemplu, la ficat. Ficatul este foarte deranjat de alcool, știți. Și dacă la orele la care se vindecă, se tratează și orele cele mai intense ale ficatului, noi atunci bem alcool, chiar dacă nu bem în cantitate foarte mare, este cea mai nociv lucru pe care putem să-l facem. Pentru că la acea oră ficatul este vulnerabil, este sensibil. Aceste ore? S-au făcut studii și s-au măsurat nivelul de energie din corp și s-a observat că fiecare organ are o activitate maximă la anumite ore. Dar nu diferă de la persoană la persoană? Nu, este aceeași la toată lumea. Diferă de la organ la organ, în schimb. Bun, deci spuneam că în acest interval de 2 ore pentru fiecare organ bine stabilit, organul respectiv este foarte vulnerabil și este locul lui, poate fi lovit foarte tare din punct de vedere al agresiunilor patologice, dar în aceeași măsură este cel mai receptiv la vindecare. Atunci, dacă noi îi dăm tratamentul adecvat, eu propun natural, pentru că sunt medic de medicină holistică și tratez deja exclusiv natural, dacă noi dăm un tratament natural la acea oră, acele interval de ore, trebuie să știți că creștem potențialul lui de autovindecare de peste cel puțin 10 ori mai mult. Adică ar fi niște beneficii foarte mari. Trebuie să știți că în aceste 2 ore el își folosește toate capacitățile lui pentru autovindecare. Adică vă dau un exemplu. Ficatul, el în general are orele acestea noaptea. Dacă el toată ziua, să zicem, muncește, știți că ce este ficatul? Este un fel de laborator chimic, așa, o uzină mai mare. Și prin el trece tot, știți, prin ficat, inclusiv medicamentele obișnuite și inclusiv toxinele, inclusiv tot ce este descompus din alimente, toate toxinele, toate eurile, tot așa, dar și restul de produse care sunt foarte bune. Trebuie să știți că, practic, dacă suntem în situația în care el muncește toată ziulica ca să facă asta, în acele 2 ore unde el are energie cel mai mare, își permite pentru prima dată în corp să se odihnească și să se autovindece. E un fel de răsfăț al lui personal. Știți? Și atunci este foarte important că el să facă lucrul acesta în perioada asta, să nu-l agresăm și să lăsăm să facă acest act de autovindecare, care înseamnă așa, că 10 medici la un loc. Cam așa ar fi. Știți? Adică foarte bun pentru corp. Practic, vorbim aici de timpul loviturii vindecătoare, că spunea și va știa și va de niște timp de vindecare, se numește chiar așa timpul loviturii vindecătoare, adică loviturii în sensul că trebuie să dăm exact atunci și în aceste 2 ore, practic, sângele se mobilizează atât de mult la organul respectiv, deci este foarte vascularizat acest organ și este maximul, spuneam, acestui potențial ca el să lucreze. Vă dau câteva exemple de ore, ați dori să știți așa, chiar, cam cum. Ficatul, de exemplu,
El are așa partea de ficat care reprezintă partea yin. Știți că mai țineți minte că vorbeam de yin și yang? Yin este partea solidă a organului, cum este ficatul, și yang-ul este vesicula biliară, acea porțiune, acel lucru care este foarte mică, nu este foarte mare, vesicula biliară, care trebuie să știți că este partea yang, masculină. Adică, și să știți așa, vesicula biliară se vindecă între ora 23 seara, deci ora 1 noaptea, și atunci este foarte potrivit să luăm un tratament pentru vesicula biliară în intervalul acestor ore. Ar fi potrivit la 23, merge și la 24, că oricum mai prindem în intervalul 23-1, prindem o oră măcar. Iar pentru ficat ar fi bine să luăm tratament de la 1 până la 3 noaptea. Acesta este intervalul de autovindecare pentru ficat. Lucrul ăsta îl știu pacienții indirect, pentru că trebuie să știți că în momentul în care se dereglează ficatul, de exemplu, să zicem că este o hepatită sau să zicem că e decât o steatoză, să spunem că sunt calcul biliar sau diverse alte probleme, trebuie să știți că ficatul, fiindcă are o problemă, este patologic, nu se simte bine, pacientul la ora aceea nu doarme. Știți că la ora aceea noi dormim de obicei. Și pacientul are o insomnie la ora aceea, tocmai pentru că ficatul la ora aceea se autovindecă, se autotratează. El nu mai poate să facă lucrul ăsta, este prea bolnav ca să se mai vindece. Și atunci, într-un fel, strigă prin această insomnie. Adică avem o neliniște interioară care vine de la ficat, avem o frământare mentală foarte mare care vine de la ficat și pur și simplu nu ne lasă să dormim, pentru că face zgomot, că nu se simte bine, e bolnav, ca și când este la urgență, știți? Și atunci trebuie să știți că unul din aturile, de exemplu, pe care le folosește medicul de medicină holistică prin aceste meridiane de acupunctură și aceste ore și intervale în care el știe că se trateze un organ, este că rezolvă insomnia. Adică poate să dea un tratament la acele ore la început, în primele zile, dacă tot pacientul nu doarme, care are insomnie, trebuie să știți că dacă nu tot nu doarme, îi dăm aceste picături. Adică la ora 23 și la ora 1. Dacă o să vedeți că după câteva zile el reușește să adormă. Și atunci convenția este în felul următor: dacă doarme nu le mai ia, dacă nu doarme le ia, că tot nu doarme. Și o să vedeți că în câteva zile reușește să-și rezolve această insomnie fără somnifere, da? Și fără alte produse, să zicem, poate antidepresive la un moment dat, pentru că insomniile în general intră la categoria câteodată, dacă este avansată, a depresiilor. Iată cum acest mic secret pe care știe medicul de medicină holistică rezolvă insomniile fiind unul din simptomele foarte greu de vindecat, aproape de nevindecat, să știți, pentru foarte multe categorii de pacienți și o mare problemă. Și vindecarea la anumită oră cu un anumit preparat care este și natural, este un lucru foarte simplu, dacă știi acest mic secret. Și uitați cum din studiul acestor bioritmuri putem noi să facem deja lucruri foarte mari. Plămânul. Vă dau un exemplu și cu asta închei, o să vorbim tot despre asta în continuare. Plămânul se vindecă între ora 3 și ora 5 noaptea. Trebuie să știți că, de exemplu, toți pacienții care au probleme de plămâni nu pot să doarmă. Știți că orele cele chinuitoare sunt noaptea la cei cu probleme, pneumonii sau diverse alte probleme, se trezește noaptea copilul care are probleme de plămâni, se trezește noaptea pacientul care are diverse alte probleme, tuberculoză poate, sau are divers cancer pulmonar, de exemplu, noaptea nu doarme, deci că atunci este plămânul cel mai afectat, de fapt. Știți? Și atunci, dacă noi dăm la ora 3, de exemplu, dăm niște picături de acupunctură sau găsim alte metode de tratament, dar tot pentru ritmurile acestea circadiene, trebuie să știți că rezultatele sunt mult mai bune. Adică, de exemplu, o boală de plămâni se vindecă mult mai repede, adică, cum să spun, se scurtează perioada de vindecare aproape la jumătate, dacă nu mai mult decât atât. Ceea ce iar e un lucru foarte bun. Medicina holistică privește complex, inclusiv aspectul cronologic al organismului. Cum ne poate ajuta practic acest lucru? Sunt foarte multe de spus aici. Ia uitați, până să vă dau acest răspuns, mai vreau să completez ceva. Și tot în direcția asta în care m-ați întrebat. Sunt anumite lucruri care ne pot ajuta pe noi să avem niște performanțe în vindecare. De exemplu, toată lumea măsoară presiunea arterială, știți? Presiunea arterială, da. să iau. Tensiune, da. E același lucru. Ea, poate nu știți că studiind aceste ritmuri circadiene, ea are valori foarte minime dimineața. Deci nu face niciun sens să o luăm dimineața, că oricum ea e mică. Când credeți că ea crește? Este la ora între 16 și 20.
Deci, cu alte cuvinte, dacă vrem să depistăm o hipertensiune arterială, n-are rost să luăm tensiunea dimineața și nici la miezul nopții, trebuie să o luăm între 16 și 20, pentru că atunci de ea crește la maxim. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Și e foarte important ca să vedem că sunt, de exemplu, pacienți care își iau numai dimineața tensiunea și ei zic că n-au tensiune. Dar tensiunea lor între 16 și 20 crește și ei nu știu că au hipertensiune. E foarte important să știe acest secret. Altă informație. Oamenii sunt somnolenți, adică avem o stare de cădere a noastră, a ritmului nostru, știți? La 3 ore în cursul unei zile, la 9 dimineața, la ora 13 și la ora 17. Și trebuie să știți că este bine să nu dăm examenele la acele ore. Pentru că la acele ore suntem foarte somnolenți. Mă regăsesc în această categorie. Știți, orele astea deja. Da? Bun. Acum, maximul de creativitate și de concentrare corticală este dimineața, după ora 9, excepție persoanele care au un bioritm nocturn, că știți că sunt anumite persoane care lucrează pe dos, adică stau noaptea și dorm ziua, știți? Da. Fără acestea, că acestea sunt excepții, de aceea este foarte bine ca, de exemplu, dimineața, după ora 9 încolo, să intrăm noi în ritmul nostru și ar trebui, de fapt, la școală să se înceapă după 9 încolo, știți, cursurile, pentru că până 9 copiii dorm pe ei, adică, știți, n-are rost să-i aducem la școală. Și știm, părinții știu că cei mici asta fac. Inima lucrează foarte bine, cu mici excepții, că întotdeauna sunt excepții, la orele 13 și la orele 21. Și este bine să nu depunem efort atunci, pentru că trebuie să știți că majoritatea infarcturilor de miocard sunt între aceste ore. E foarte important să vedem că aceste ore sunt critice și atunci nu trebuie să facem efort foarte mult, nu trebuie să nu, mai ales dacă suntem cardiaci, să nu se solicităm la așa fel de mult. Creierul uman, știți că și el are niște bioritmuri ale lui și știți că sunt mai multe unde, alfa, beta, teta și delta. Alfa, de exemplu, este ritmul de lucru al creierului în stare de relaxare totală, adică când suntem foarte relaxat. Beta este ritmul de veche activ, adică semi-trezii așa. Delta este ritmul de somn adânc fără vise și apoi teta este ultimul, este spre când ne trezim, este ritmul de somn superficial cu posibil de vise după care urmează trezirea. Deci aici e un ritm. Avem multe bioritmuri și e foarte important să înțelegem. Acum, legat de ce m-ați întrebat, că m-ați întrebat practic cum ne poate ajuta lucrul ăsta în vindecare și cum putem să ne dezvoltăm foarte mult. Ia uitați, să știți că mulți știu. Sunt societăți, cum de exemplu în Japonia, care deja sunt performați în acest lucru. Noi trebuie să începem să ne uităm foarte mult și la alte societăți, cum este societatea chineză, cum sunt japonezii, care să știți că au ajuns foarte sus, care au început să dezvolte foarte mult. Și atunci, de ce să nu începem să ne facem niște comparații și să vedem cum anume se organizează ei sau de ce obțin atât de multe rezultate foarte bune? Trebuie să știți că în Japonia s-a studiat impactul, de exemplu, bioritmurilor asupra accidentelor din viața de zi cu zi. Adică au făcut un studiu și au văzut, de exemplu, societățile care au șoferi, care lucrează în trafic, da? Cei care conduc autobuze sau alte mijloace, să zicem, de deplasare de transport și au început să vadă dacă cum se manifestă sau cum anume, ce impact are studiul bioritmurilor asupra accidentelor, să vadă dacă nu cumva putem să facem niște corelații și să vedeți că există niște grafice ale bioritmurilor umane fizice, emoționale și mentale, pentru că trebuie să știți că și aici sunt niște bioritmuri. Deci avem un bioritm al emoțiilor, avem un bioritm al fizicului și un bioritm mental. Iată alte categorii de bioritmuri. Și acum trebuie să știți că ele sunt asemănătoare, dar nu sunt identice. Și uitați, eu am adus astăzi un grafic, acum chiar va trebui să alegem, să ne ajute un coleg, dacă se poate. Da, o să-l rugăm pe colegul nostru să vină în platou. Sigur că da. Eu o să mă pregătesc până atunci, ca să explicăm puțin aici. Și observați că avem un grafic aici. Acesta este un grafic despre aceste ritmuri. Și se observă aici cel care este fizic, cel cu albastru este cel fizic și să știți că este de 23 de zile. Deci vedeți că se produce la 23 de zile o sinusoidă. Da? Cel emoțional este cel cu roșu și este la 28 de zile și cel mental este cel cu verde și este la 33 de zile, de cele nu se suprapun exact. Acum, după cum observați, sunt două faze.
o fază pozitivă și o fază negativă. Este foarte interesant, trebuie să știți că între cele două faze, cea pozitivă și negativă, există niște zile. De exemplu, aici, acestea, când se întrepătund aceste grafice, adică cele mai joase puncte de unde se trece dintr-o fază negativă într-o fază pozitivă, aceste zile se numesc zile nule sau zile critice. Adică sunt niște zile de căderi foarte mari, vedeți, ale bioritmului. Faza pozitivă, în general, din punct de vedere fizic, înseamnă așa, timp bun pentru antrenament și putem să facem mișcări la sală. Deci în perioada aia noi ar trebui să facem antrenament, ar trebui atunci să fie duși și toți sportivii să facă, să zicem, să facă antrenamente foarte mari. Și dacă în sport se ține cont de lucrul ăsta, randamentul ar fi foarte mare. În ciclul emoțional, ce înseamnă în faza pozitivă? Înseamnă că ai încredere, ai relații bune cu ceilalți, ai forță, ai curaj, te simți bine, ești în tonus bun, știți? Iar ciclul mental înseamnă că ai abilități de învățare și de creație. Asta înseamnă fazele acestea. Deci în fazele astea. În faza de cădere, faza negativă, este opusul celor din faza pozitivă, adică stă foarte prost la toate capitolele, cu fiecare în parte. Și s-a observat că întâmplările nefericite, în ghilimele spus, și agravarea bolilor cronice, dar și decesele, au loc foarte mult în zilele nule sau zilele critice, adică cam în aceste zile. În aceste zile se întâmplă ceva care nu e tocmai bun. Și atunci trebuie să știți, de exemplu, cei din Japonia au observat că 60% din accidente au calculat care sunt bioritmurile fizice, emoționale și mentale la cei pe care îi transportau. Mulțumesc mult de tot, deocamdată rămâne așa. Și au văzut că în acele zile se întâmplă accidentele. Și e foarte important, știți, pentru că ei doresc să reducă numărul de accidente. Și ce credeți că au făcut? Au făcut așa că în primul rând că au stabilit că în Japonia există așa, zilele critice ale ciclului fizic sau emoțional au o ritmicitate la 6 zile. Deci din 6 în 6 zile noi avem niște căderi mai mici ale fizicului sau emoționalului. Mai există niște zile nule duble, adică mai grav decât atât, în care se suprapune o cădere fizică cu o cădere emoțională și sunt de 6 ori pe an. De 6 ori pe an noi stăm foarte prost. Și zile triple în care se întâmplă așa, să cădem și din punct de vedere mental, să fie o cădere și din punct de vedere emoțional și din punct de vedere fizic, și atunci trebuie să știți că e o dată pe an și sunt adevărate cumpene ale noastre. Deci noi atunci ar fi bine să stăm închiși în casă, cum ceva de genul. Și ce au făcut cei din Japonia, firmele acestea de transport, au monitorizat cu psihologii lor, calculează științific aceste bioritmuri și șoferii erau, în zilele lor acestea, care nu erau foarte bune, erau avertizați, li se dădea un talon roșu și spunea: astăzi, atenție că nu funcționezi bine, ai o problemă, te lăsăm, dar atenție, îți dăm ore mai mare de transport, adică nu ești obligat să mergi așa repede, mergi încet și ai grijă, adică erau atenționați, iar în zilele acelea de cumpene erau pur și simplu îi se dă liber. Stați acasă că nu e cazul să faceți accidente. Foarte interesant acest. Este foarte interesant. Exact. Pentru că trebuie să știți că aveți zile proaste. N-ați avut? De altfel. Păi da, asta spun. Dar cum ar fi să le calculăm? Ar fi foarte interesant, pentru că cred că am evitat multe situații neplăcute. Sigur că da. Și cum ar fi să dăm examene în zilele noastre proaste? Mai bine nu ne ducem. Știți? Foarte important. Dacă noi am putea să știm că sunt anumite zile importante în viața noastră, de care depinde foarte mult, sau de exemplu un chirurg care trebuie să intre în operație, să zicem, exact, și are o operație pe cord, și are una din zilele acestea de cumpănă critice o dată pe an, el ar trebui să nu intre în operația aceea. Pentru că are o cădere energetică din punct de vedere mental, emoțional și fizic în același timp. Știți? De exemplu, e răcit sau are diverse lucruri. Că așa se întâmplă când ai o cădere în fizică, adică ai și o stare de boală. Deci, uitați-vă cum studiile acestor lucruri ne pot ajuta pe noi să ne uităm la performanțele noastre și să ne începem să ne uităm, să vedem dacă, că știți, conduci un pacient, de exemplu, în vindecarea lui și lucrurile merg bine și la un moment dat pică și nu știi de ce pică, că tu ai făcut tot ce trebuie ca medic, el spune că a lucrat foarte bine, dar intră într-o cădere de asta din punct de vedere fizică, de exemplu, sau din punct de vedere emoțională și face niște atacuri de panică, adică se activează niște boli cronice atunci. Sau, de exemplu, sunt niște persoane care la un moment dat, într-un mod inexplicabil, decedează și nu știm de ce, pentru că trebuie să știți că au loc niște căderi foarte mari și atunci nu fac față. Trebuie să începem să vedem și să studiem. Și există, printr-o formulă foarte simplă,
simplă nu este, mai complicată, dar este posibilă, vreau să spun, chiar pe calculator se poate calcula exact bioritmul tău ca să știi exact când ai zilele bune și zilele rele. Vă rog. Foarte interesant tot ceea ce ne-ați spus până acum. Cum vă ajută să tratați la anumite ore dacă sunt rezultate și dacă vor pacienți? Da, bine spus, dacă vor pacienții, că pare complicat, știți? De ajutat ajută foarte mult. Acum, dacă li se explică pacienților, așa cum v-am explicat eu dumneavoastră, importanța respectării acestor ore și sunt discuții și de asemenea pacienții au probleme, pentru că e foarte diferit. E foarte diferit și are foarte mare importanță nivelul pacientului, trebuie să știți. Pacienții, dacă vin așa la medic ca să vadă ce problemă au, ca idee. Și sunt foarte puțini care fac acest lucru. Trebuie să ai anumit nivel de educație ca să poți să vii o dată pe an, de 2 ori pe an sau de 3 ori pe an, cum ar trebui în funcție de vârstă, știți? Adică să te adresezi medicului ca să vezi. Din păcate, nu avem acest nivel și numărul de persoane care se adresează unui medic pentru a face decât controalele acestea complete, dar anuale, este foarte mic și ține de educația individului. Și de nivelul și de lipsa de educație pe piață medicală pe care medicii nu o fac, din păcate, ca să facă prevenție. Și știți că stăm prost la acest capitol. Dar spuneam că dacă pacientul vine suferind, că așa vine, trebuie să știți, că în momentul în care suferă face orice pentru a scăpa de boala aia. Și le ia și la orele respective, din nevoie, să zicem, poate, la început, și apoi vede că se simte foarte bine și există și pacienți foarte conștiincioși care își doresc foarte mult să se vindece și, într-adevăr, respectă, cu cât respectă programul și nu amână sau nu le uită sau diverse lucruri, pentru că la un moment dat, de exemplu, dacă afectările sunt foarte profunde, sunt afectate cam peste 3-4 organe, de exemplu ficat rinic, poate să fie splina afectată, sistemul imunitar sau este și vorba de o depresie, cam trebuie să le ia din 2 în 2 ore aceste picături. Și se ajunge la un program destul de complicat, că din 2 în 2 ore trebuie să stai cumva să iei aceste picături și pare așa foarte dificil. Dar trebuie să știți că nu este dificil. Din moment ce poți să spui un ceas să sună, de exemplu, sau din moment ce știi că acest tratament, ritmicitatea acestui tratament e ca și când îți îți întorci ceasul. Știți ceasurile acelea care stau? Știți? Și la un moment dat, ei, înainte așa se făcea, se întorcea ceasul. Așa se întâmplă când tratăm pacientul. La anumite ore, din 2 în 2 ore, îi dăm anumite picături și nu e obligatoriu. Sunt pacienți care, dacă nu pot să ia, se găsește o modalitate decât să nu ia deloc, mai rară, adică să ia decât strictul necesar, dar pentru o eficacitate foarte bună, pentru a reîncepe procesul de autovindecare în corp, să știți că este foarte eficient să le iei la anumite ore și des. Și așa întorci ceasul, repuind în funcția lui. Dar, acum, este ca și când, practic, ritmicitatea aceasta de 2 ore, și vorbesc pentru pacienții care au boli cronice, altfel la ceilalți le dau mai simplu, sau la copii le dau de 2 ori pe zi, dar, în general, la pacienții care au probleme și au nevoie să-și repornească ceasul de autovindecare, practic, acest tratament se alătură cumva energetic propriului chi, propriei energii. Și e ca și când dansează într-un ritm cu corpul. Pentru că trebuie să știți că corpul așa dansează. Din 2 în 2 ore, el își vindecă ceva. Și în momentul în care tu dai aceste picături alături de acest dans interior pe care, acest ticăit interior pe care îl are corpul, ca un dans, le zic eu, trebuie să știți că tu practic începi să dansezi cu propriul tău corp în acest ritm cu picăturile acestea care stimulează aceste organe, vindecându-l, ajutându-l să se vindece. E ca și când nu poate îl înveți ritmul, știți, îi arăți. Acum, de exemplu, cum circulă energia între organe și pe care organe se susține, este foarte important și acest lucru. Ia uitați, eu am adus un tabel. Am adus un tabel care să sugereze acest... Mai avem nevoie de cineva acum din nou. O să rugăm din nou pe colegul nostru să vină în platou să ne ajute. O să arăt așa acum. Uitați, aici este un tabel, o să revenim asupra lui acum, este un tabel cu orele acestea la care spuneam că fiecare organ funcționează la un anumite ore. Se numesc așa, orele critice ale organelor umane. Critice în sensul că sunt foarte importante, fiindcă ele sunt puncte cheie în vindecare. Și dacă începem la ora 5 de dimineață, pentru că trebuie să știți că atunci începe autovindecarea la ora 5, o să vedeți că mergem așa. Intestinul gros se vindecă între 5 și 7,
urmează stomacul, energia pleacă la stomac, care se vindecă între 7 și 9, apoi urmează splina, imunitatea, care se vindecă între 9 și 11, apoi de la 11, știți, inima, am vorbit, până la ora 13, de la 13 până la 15 intestinul subțire, apoi merge energia la vezica urinară, apoi de la vezica urinară merge la ora 19, aici este un meridian numit pericard, de la pericard, de exemplu, până la ora 21 este un alt meridian care tratează vasele de sânge, de la ora 21 la 23 tratează triplu încălzitor, de care am mai vorbit, pacienții mei știu, apoi vezica biliară, spuneam că tratează seara, apoi ficatul tratează noaptea și plămânul, știți, de la 3 la 5 că am vorbit. Practic e ca un dans aici, știți? Și dacă, imediat să rămâneți că vreau să mai arăt încă o planșă, am adus încă o planșă care arată și mai mult decât atât, așa, aceasta, acest dans. Aici este sugerată această combinație de energie care, observați, merge în spirală. Ea este o parte, de exemplu, este partea yang din corp, cealaltă parte este partea yin din corp. Aceste două energii se unesc, trec prin toate chakrele. Aici observați toate chakrele umane. De exemplu, prima chakra, a doua, a treia, a patra, a cincea, a șasea. Restul avem chakrele a șaptea, a opta, a noua și a zecea, pentru că avem foarte multe chakre. Nu avem decât cele 7-8 chakre pe care le știm, sunt mult mai multe chakre. Și dacă vedeți aici lucru, cum arată aceste energii care se împletesc, sunt ca un foc de artificii. Adică e o împletire, este totul foarte calculat, foarte frumos și foarte spectaculos. Cam așa arată energiile din corp. Și merită ca și medicii să începem să studiem, pe lângă toate informațiile pe care noi le avem de anatomie, de biologie, de, știți dumneavoastră, de fiziologie, să începem să studiem și cum circulă această energie prin corp. Lucru pe care, vă mulțumesc, e ok, lucru pe care l-au făcut foarte mult înaintașii noștri. Și noi acum am ajuns, în secolul nostru, să ignorăm toate aceste informații pe care se știu din antichitate. Deci este un lucru foarte, foarte vechi. Și care ne-ar putea ajuta dacă le reîmprospătăm aceste informații și le punem în practică, pentru că sunt popoare și medicini ale unor popoare care le folosesc în mod curent. Medicina chinezească folosește în mod curent. Toți medicii știu deja în poporul chinez acest lucru. Medicina japoneză folosește acest lucru și trebuie să știți că în India se știe foarte mult și trebuie să știți că sunt foarte mulți homeopați din India. Sunt foarte multe persoane medici care s-au specializat în toată lumea în aceste informații cu niște rezultate foarte bune. Din punctul meu de vedere, aceste informații cu energii și cu meridiane și cu fizică cuantică, pentru că o să vedeți că așa se explică de fapt anumite lucruri din fizica cuantică pe care medicii care nu au citit despre acest lucru nu și le pot explica și nu pot înțelege acest lucru și li se pare așa și foarte dificil de procesat și vi se par și foarte nemedical. Dar de fapt sunt niște informații avansate. Sunt niște informații pe care ar trebui să începem să le vedem, că dacă sunt diferite de ce știm noi nu înseamnă că nu sunt bune și ar trebui să începem să ne apropiem, să fim flexibili, să ne apropiem de ele. Cu alte cuvinte, dansul acesta al energiei în corp, care ați văzut că este foarte complex de tip yin-yang, este un dans care merge prin meridian, este un dans care merge prin chakre, pe această schemă energetică complexă care o vedeți aici și care Oscar aici reprezintă. Trebuie să știți că dacă această energie este reglată, avem armonie și stare de sănătate în corp, iar dacă această energie nu este reglată, noi avem blocaje. Avem blocaje, care aceste blocaje înseamnă boală, pentru că de fapt se blochează, blocându-se energia în anumite organe, lucrul ăsta înseamnă probleme în fizic, înseamnă boală în fizic. Și atunci e foarte important să facem saltul de a trata nu numai organul în sine și a investiga un organ, de exemplu rinichiul, din punct de vedere al aspectului la ecograf, din punct de vedere al faptului că poate avea, dacă facem sumarul de urină, poate să aibă microcalcul, alcalini sau acizi, sau să vedem dacă, de exemplu, poate să aibă un chist sau dacă, de exemplu, are o glomurulonefrită. Trebuie să începem să vedem, pe lângă toate acestea, pentru că, bineînțeles că trebuie să le vedem și pe acestea, trebuie să începem să măsurăm și energia organului. Lucru pe care până acum nu l-am făcut.
în actul medical obișnuit. Nu am învățat în facultate să măsurăm energiile. Și există aparate care pot măsura, că nu putem noi cu stetoscopul să măsurăm energiile. Noi putem decât să investigăm, putem să facem ecografii, putem să facem analize curente și putem să facem tomografii la ora asta, care toate ne arată niște informații din fizic. Dar din punct de vedere energetic și ceva fiziologic, dar din punct de vedere energetic, noi nu măsurăm. Și trebuie să știți că sunt și aceste energii. Acest suflu al vieții, numită energie, a organului respectiv. Aceste energii nu merg în organul respectiv sau ating organul respectiv, dar merg pe niște trasee energetice numite meridiane, cum sunt acestea pe Oscar, care să știți că sunt diferite de organul respectiv. Și o să dau eu un exemplu acum aici, ca să vedem. Am meridianul intestinului gros. Îl arăt de la depărtare, că nu cred că mai e nevoie să facem mărire. Oricum, telespectatorii noștri mai știu. Da, dumneavoastră știați că, de exemplu, intestinul gros, care știți pe unde este, cavitatea abdominală în partea inferioară, are meridianul undeva pe braț? Ia uitați. Unde este meridianul? Deci e foarte interesant, mulțumesc, că acest meridian al intestinului gros, de exemplu, putem să avem intestinul gros, să zicem, în ghilimele sănătos, adică să nu avem o problemă pe intestin, ca de exemplu constipația, care este un simptom al unei dereglări a intestinului gros. Știți? Să nu apară constipația. Dar să fie dereglat energetic acest meridian, care culmea este al intestinului gros, care, o să vedeți, ajunge în intestinul gros, aici nu se vede foarte bine, dar traseul este cum îl vedeți. La mine pot să vină pacienți, de exemplu, cu dureri în număr. Sunt dureri în număr și, de fapt, această durere în număr pe traseul acestui meridian energetic mi arată că este o problemă pe intestinul gros. Îmi trage un semnal de alarmă că vezi că are intestinul gros cu problemă și investigează-l. Dacă n-aș ști acest lucru, nu m-aș apleca să văd să-l tratez intestinul gros. Pentru că, din punct de vedere fizic, încă nu apare mare problemă, știți? Și atunci trebuie să știți că durerile acestea pe braț sau durerile exact pe acest deget sau durerile pe zona aceasta a gâtului, de exemplu. Am pacienți care au avut exact problema aceasta. M-am apucat, durerile sunt aici, m-am apucat să tratez acest lucru și trebuie să știți că a dispărut complet durerea, că se poate trata foarte simplu, de exemplu cu picături la intestinul gros între ora 5 și 7. Dam picături la ora 5 și lucrează timp de 2 ore aceste picături. Și vedeți, este un pic diferit. Adică, practic, una este organul și una este meridianul. Meridianul are și altă localizare decât organul, are și alte implicații în momentul în care el se blochează sau când are blocarea aceasta, poate să fie energetică, poate să fie prin exces de energie sau poate să fie prin minus de energie. Și e foarte important să studiezi. Și dacă există aparate la ora asta de fizică cuantică care pot măsura aceste energii, este păcat să nu să ne aplecăm asupra acestui lucru. Este păcat să nu începem să studiem și acest aspect. De ce? Pentru că din experiența mea de medicină holistică, studiind aceste aspecte, eu am căpătat niște informații pe care înainte nu le aveam din cunoștințele mele obișnuite, să zicem, pe care le aveam din studiul ecografiei sau, de exemplu, din, să zicem, informațiile medicale obișnuite curente, iar aceste informații pe care le-am căpătat, aceste conexiuni pe care le-am căpătat în plus, mi-au permis să câștig, să am niște aturi medicale și niște performanțe medicale care fac ca numărul pacienților din medicina holistică să crească simțitor, pentru că trebuie să știți că eu am pacienți din ce în ce mai mulți. Foarte mulți pacienți. Și atunci este păcat să nu lărgim cumva, să zicem, aplecarea aceasta medicală către acest gen de medicină, numai pentru că nu știm despre ea. Este păcat să nu expunem la televizor și în diverse alte, să zicem, locuri aceste informații. Eu, de exemplu, scriu și la revistă, trebuie să știți, sunt reviste medicale în care am diverse articole despre acest lucru pentru medici și pentru alte persoane și este bine să vorbim și mă bucur că dumneavoastră faceți împreună cu mine acest gen de emisiuni, pentru că este pentru binele al pacienților, poate și al medicilor, de ce nu? Pentru că și eu înainte, de exemplu, de a să zicem, îmbrățișa această medicină, nu știam despre aceste lucruri. Eu vă invit acum să luăm un scurt moment de publicitate, fiindcă a venit timpul. Sigur. Doamnelor, domnilor, rămâneți pe Argeș TV, revenim în câteva momente.